Bun găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii martie. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează, pentru că voi trece în revistă evenimentele majore ale acestei luni și modul în care acestea vor influența fiecare semn zodiacal în parte. Este o lună extrem de încărcată din punct de vedere astrologic, cu foarte multe provocări, cu foarte multe lecții, așa că vă invit să reflectați la ceea ce urmează și să încercați pe cât posibil să vă pregătiți sufletește pentru o perioadă ceva mai agitată. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că mă găsiți pe rețelele de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să vă faceți o idee cât mai clară despre amprenta voastră astrologică din această existență. De asemenea, dacă nu v-ați abonat acestui canal încă, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, vă reamintesc că acesta este un horoscop general și pentru mai multe informații personalizate vă invit fie să accesați site-ul meu și să achiziționați un serviciu astrologic personalizat, fie puteți urmări și videourile aferente semnului zodiacal în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale, în cazul în care vă cunoașteți aceste elemente. Bineînțeles, chiar și așa, nu vorbim despre un horoscop personalizat. Dacă urmăriți și aceste videouri, cumva vă faceți o imagine mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele în luna martie. Așadar, haideți să vedem ce ne așteaptă, dragilor! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Balanță, și bine ați revenit la un nou horoscop, de această dată aferent lunii mari. După cum bine știți, acest video este pentru cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul sau luna amplasate în zodia Balanță sau alte elemente importante din harta voastră. Dragilor, așa cum am spus și în partea de intro, aceasta este o lună extrem de intensă din punct de vedere astrologic, pentru că vom avea parte de 2 eclipse și de 2 retrogradări importante. Ei bine, cum vă vor influența acestea parcursul? Păi destul de tare și de puternic, pentru că planeta voastră guvernatoare, Venus, va retrograda de la începutul lunii în zodia Berbec. Așadar, planeta ce ne vorbește despre iubire, despre relații, despre relația cu banii și cu copiii, dar și despre creativitate, se va afla în acest mers aparent retrograd și într-un semn de foc, în semnul vostru opus mai exact. Ei bine, acest lucru vă va influența modul în care voi interacționați, fie cu partenerii de cuplu, fie cu copii. Pot exista contexte în care să aveți tendința de a cheltui bani compulsiv, da? De a reacționa impulsiv, de a acționa într-un mod nu tocmai benefic pentru voi și pentru cei din jurul vostru. Atenție la modul în care cheltuiți banii în primul rând și la modul în care vă raportați la relația cu persoana iubită, inclusiv din punct de vedere intim. Pot ieși la suprafață anumite frustrări, anumite refulări, anumite nemulțumiri pe care le-ați adunat de-a lungul timpului și pe care nu le-ați comunicat, da? Iar acum ele pot ieși într-o formă destul de agresivă, incisivă, fiindcă berbecul este nerăbdător, este extrem de direct și de tranșant și atunci, da, riscați să destabilizați un pic, mai ales că voi aveți și pe luna neagră Lilith în semnul vostru zodiacal, vă tranzitează semnul, este așa pe finalul zodiei, dar cu atât mai mult energia sa se amplifică. Așa că benefic ar fi să fiți atenți la aceste semnale care vin către voi și care vă trag de mânecă, da? Vă spun că aveți nevoie să fiți mai atenți la ceea ce faceți și totodată, imediat după acest eveniment, Mercur, planeta comunicării, intră tot în Berbec. Deci vorbim aici despre o comunicare impulsivă, o comunicare mai lipsită de tact, de diplomație, de menajamente. Și atunci e bine să încercați totuși să
vă temperați un pic, astfel încât să nu riscați să stricați relațiile cu cei din jurul vostru sau să răbufniți pe cei dragi. Mai mult decât atât, pe data de 14 martie va avea loc eclipsa de lună, prima eclipsă de lună din 2025, ce va avea loc în semnul vostru vecin, în zodia Fecioară. Va avea loc pe fază de lună plină, așadar vorbim de apogeu emoțional, fiind și eclipsă, lucrurile sunt super intense. Așa că pentru voi acesta este un moment extrem de puternic și de important, ce va aduce la suprafață nevoia de a transmuta ceva în viața voastră de zi cu zi. Că vorbim de obiceiurile zilnice, că vorbim de sănătatea voastră, poate conștientizați că aveți nevoie să vă faceți un control medical, un set de analize complet, să vă odihniți mai mult, să vă luați un pic de repaus, poate ați muncit foarte mult în ultima perioadă sau v-ați stresat prea tare. Poate că a venit momentul să îmbunătățiți ceva în aspectul vostru fizic, în activitatea voastră profesională, în calitatea relațiilor cu partenerul sau cu colegii sau persoanele cu care interacționați zilnic. Deci această eclipsă va aduce la suprafață acele nevoi, acele chestiuni reprimate, acele lucruri pe care le-ați neglijat în viața voastră și acum ies la suprafață așa sub forma unor nemulțumiri, mai ales dacă de anul trecut, de prin perioada asta și până acum, nu ați schimbat niște lucruri fundamental în structura voastră, ei bine, acestea se pot repeta, deci pot ieși din nou la suprafață anumite experiențe, anumite contexte, anumite emoții, trăiri pe care le-ați avut și anul trecut în această perioadă și acum pot veni într-o formă ceva mai intensă. Da, tocmai pentru ca voi să luați măsurile necesare și să îndreptați acele lucruri. De asemenea, puteți experimenta anumite frici legate de stabilitatea vieții voastre, da? De partea financiară, de partea emoțională, să aveți senzația că lucrurile devin așa ca pe un nisip mișcător. Și atunci înseamnă că ceva trebuie schimbat și că este nevoie să renunțați un pic la nevoia asta a voastră de control. Da? Care vă sabotează. Pentru că în felul acesta vă limitați extraordinar de mult, vă rigidizați, vă constrângeți și nu reușiți să vă bucurați de viață până la urmă. Apoi, pe 15 martie, Mercur începe prima sa retrogradare din acest an, tot în semnul vostru opus în zodia Berbec, așadar un moment bun, o perioadă bună în care să reflectați mai mult la relațiile voastre, la felul în care vă exprimați, la modul în care vă simțiți. Adică berbecul ce face? Vrea să se afirme cu orice preț, vrea să se facă auzit, văzut, simțit. În momentul în care Mercur, care tranzitează acest semn zodiacal și care guvernează partea de comunicare, Mercur guvernează partea de comunicare și de gândire, ei bine, intrând în acest mers aparent retrograd, da, ne face să facem un pas în spate și să ne gândim un pic, măi, stai un pic, ce e cu mine? De ce am tendința de a fi atât de impulsiv? De ce am tendința de a fi certăreț? De ce am tendința de a reproșa și a da în celălalt? Da? Hai să mă uit la mine mai întâi. Hai să vedem ce am eu de reglat. Da? Deci e o perioadă bună de conștientizări, e o perioadă bună de introspecție, o perioadă în care să stați un pic așa în zona aceasta de reflexie, astfel încât să vă dați seama ce anume trebuie îmbunătățit. Este ok să spuneți lucrurilor pe nume, da? Dar fără să desfințați interlocutorul vostru. Deci trebuie găsit echilibrul. Pe final de lună, mai exact pe 29 martie, va avea loc cea de-a doua eclipsă, de această dată eclipsa de soare, tot din semnul vostru opus, din zodia Berbec. Așadar, și pentru voi este o lună foarte intensă, unul la mână, fiindcă majoritatea evenimentelor se întâmplă în proximitatea voastră, respectiv în zodia Fecioară și în opoziție cu voi, deci se oglindesc, da, în zodia Berbec, așa că sunteți cumva la mijloc. Ei bine, această eclipsă de soare din semnul Berbecului aduce la suprafață inclusiv chestiuni care au legătură cu copilăria voastră, cu familia de proveniență, persoanele care v-au crescut, mama, tata, bunicii, cei care au participat direct și activ la creșterea și educația voastră și beneficiați de oportunitatea de a avea niște conștientizări puternice legate de experiențele din trecutul vostru care vă afectează încă și în prezent. Calitatea relației cu partenerul, calitatea relației cu copiii, acolo unde este cazul. Deci,
cât de creativi sunteți, câți bani aveți, cât de bine vă simțiți cu partea financiară din viața voastră. Toate aceste lucruri sunt influențate direct de ceea ce vi s-a inoculat în copilăria voastră primară. Ce s-a întâmplat în primii 5-7 ani de viață? Încercați să mergeți un pic acolo, să reflectați și să vedeți ce anume aveți de conștientizat mai mult, astfel încât să aduceți schimbările și ajustările necesare în momentul prezent pentru a prospera, atât din punct de vedere material cât și din punct de vedere emoțional. Deci trebuie cumva să vă găsiți echilibrul. Așadar, această eclipsă solară vă aduce posibilitatea de a vă reînnoi, de a vă aduce un aer proaspăt la nivel de mentalitate, la nivel de concepții pe care le aveți legate de relația de cuplu, de creșterea unui copil, da? De modul în care trebuie să vă exercitați datoria, de felul în care vă gestionați banii. Așa că o lună intensă pentru voi, dragii mei, presărată cu provocări, dar care vă învață foarte, foarte multe lucruri dacă acceptați și dacă vă deschideți în fața acestor oportunități. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj de la cărțile Oracol. Să vedem ce mesaj au acestea pentru toți și dintre voi care aveți legătură cu energia zodiei Balanță în martie și s-au întors două mesaje. Wow! Dragilor, ce vă spuneam? La voi este despre senzualitate, despre iubire, despre devotament, despre romantism, extaz și plăcere. Iată. Deci voi aveți nevoie să scoateți la suprafață acele lucruri reprimate din interiorul vostru și totodată să încetiniți un pic ritmul și să vă găsiți sustenabilitatea în tot ceea ce faceți. Să hrăniți ceea ce vă doriți cu gânduri pozitive, cu emoții pozitive, astfel încât ele să înceapă să înflorească. Da? Deci fiți cu băgare de seamă, dragii mei, este o lună care, iată, vă învață despre iubire. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna martie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup! Pa, pa!